dacă eu am învățat ceva și dacă eu am cui să-i zic, uite, el a făcut ca eu să fiu aici, ca și actor, este domnul Lazarov. Pentru că m-a luat în Secretul Mariei în 2005, după care mi-a dat la canal de Chiquititas cu Ileana Lazariuc, după care mi-a dat Scene de căsnicie. De ce dulce sunt toți, mă. Și... Pune-ne băgaia și carne. Și îi mulțumesc frumos, bine, e acolo undeva. Lazarov a crezut în mine și m-a luat actor și vă spun acum sincer ca să știți ce salarii sunt în televiziune. În 2005 eu nu aveam $200 să-mi plătesc chiria în Tineretului și mulțumesc lui Dulceață. Dulceață îl chema pe proprietarul apartamentului, vă jur pe viața mea, îl chema Dulceață, chiar era o Dulceață. Tot timpul mă aștepta. Domnul, n-am acum. Da. Și venisem de la LA, adică venisem de la $10.000 pe zi. Ceva nu puteți să vă imaginați, nu știu ce am făcut cu banii. Nu vă mint. Vă dau cuvântul meu, domn, dacă știu ce am făcut cu banii. Nu eu, toți băieții din LA. Că nici Ache, nici Adi nu e bine. Adică nu, eu la Constanța nu mai am nimic. Eu dacă mă duc la Constanța, mă duc la hotel. Când puteam să cumpăr tot Năvodariu, era $1 și 20 de cenți metru pătrat. Eu făceam $10.000 lunea. Și am ajuns în 2005 să nu am bani să-mi plătesc $200 chiria. Și m-a sunat Joe Dalvare, că a fost managerul nostru. Da, a fost Joe Dalvare managerul nostru. Și mi-a zis, bă, nu vrei să joci într-un film? E casting acum la Secretul Mariei. Zic, bă, da, vreau. Mi-a zis, îmbracă-te frumos. Bă, trebuie să vă povestesc asta, vă rog eu din suflet, stați un pic să vă spun. Suflet, orice. Și îmi zice, îmbracă-te frumos. Bă, la mine să mă îmbrac frumos era în costum. Eu veneam de la LA. Eu cânteam niște piese. Eram taga da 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 danga daga da, adică am luat niște pantofi de lac în picioare, aveam un lanț de aur la gât, țin minte și acum cu piele, dacă știți, în 2005. Era aur, piele, de la baza gâtului. M-am luat un costum, să ne înțelegem. Iulie, 30 de grade afară, în sfârșitul lui iulie. Costum nu negru, costum crem, cămașă neagră. La cămașă te-ai spart. BMW seria 5. N-aveam motorin să ajung până acolo. Eram vai de capul meu. Ce vrei? Managerul meu mi-a zis, bă, îmbracă-te frumos. Îi mulțumesc Danei Dorian pentru că a făcut cu mine 2 săptămâni de actorie. Să înțeleg și eu ce înseamnă castingul ăsta, că nu știam ce înseamnă castingul. Și dacă aveți un vis vreodată, duceți-vă la casting, că nu se știe de unde sare iepurile. Eu nu știam nimic, eu n-am făcut actorie. Dar mi-am dorit foarte tare să fac actorie. Și m-am dus la casting la Secretul Mariei. Cel mai tare serial în 2005 mai era numai Iubirea pe ProTV. Adică era o nebunie. La casting, Sele și Cove, toți actorii pe care îi știți voi erau la casting. Am venit eu în costum, 32 de grade afară. Aveai lanțul ăla descântat. În costum! Bă, îmbracă-te frumos. Tu ce înseamnă să te îmbraci frumos? Ți-ai lanțul ăla descântat. Ai pus lanțul ăla cu acolo. Mi-am pus acolo pe mână așa. A intrat și cașuții de bucată. Nu, că era coadă. Eu n-am intrat primul. La coadă ci... Și lua cămașa neagră să nu se vadă că transpiri. Da, mă, că ți-ești. Toți actorii, să vă spun, nu vă mai spun, o grămadă. Bă, toți actorii din România pe care îi vedeți, toți erau la casting acolo, credeți-mă ce vă spun. Toți au început să-și dea coate, ce-i cu ăsta? Eu eram, știți cum erau actorii îmbrăcați? Bermude, maieu, vară, mă. Cămașă cu pantaloni scurți, blugi cu tricou. Eu eram în costum. În costum. Fix ca în Germania. La coadă la... În costum la ora 12 ziua. Tu m-ai dezbrăcat eu? Bă, n-am știut, eu n-am avut cultura asta. asta. Te-au luat poliței. Că m-au luat poliția, da. Atunci. Eu n-am avut cultura asta, eu când mi spune cineva îmbracă-te frumos, eu știu să mă îmbrac la costum. Și m-am îmbrăcat la ora 12 în costum, crem cu cămașă neagră și niște pantofi de lac, aveam și botul. Așa zice că am jucat barbou toată viața mea, uite așa erau niște pantofi, ferească Dumnezeu. M-am dat jos din mașină, m-am pus sub un copac, că bătea soarele, nu vrei să știi cum transpiram. Și până la urmă a zis, Liviu Vârciu, haideți. Gugule, aveam niște nervi și niște spune pe mine. Nu vrei să știi cum am dat textul. Ați avut text? Păi casting, să dădea text cu personaje. La casting... Da, îți dădea pe loc. Da, eu eram Oliver și trebuia să dau test. Personajul meu după aia m-a făcut. N-am dat niciun casting. Asta te explic. Când ai casting, îți spune ce personaj ești. Ce tu ești personajul ăsta, fă o parte. Adică, și zic ce personaj sunt. Eram host de mașini, fost pușcăriaș. Ce vrei să-ți dea ție vreun... La ce spume aveam pe mine?
La ce nervi aveam când m-au înjurat toți ăia, când m-am trecut pe lângă ei, am auzit. Ce caută ăsta, mă, cu eleiul, cu ochii tăi, ce caută la filmă, are un studiu? Asta nu e, că noi nu suntem actori, dacă ăștia care nu avem școală, suntem altceva. Da. Nu vrei să știi ce mi-am auzit urechile. Am văzut de treabă, m-am dus la casting. Ce crezi, bro? Am dat cu toții ăia de la coadă eu vorbe. Că ăla mi-a zis, rămâne, Liviu. Îți dai seama cum am dat eu vorbele. Să plec de acolo. Atât de penibil mă simțeam și atât de nervos eram, încât am dat în spume. Să plec. Am fost pe rol, mă. Ședință, George Mihăiță. Bă, George Mihăiță. Olga Delia Mateescu. Olga Delia Mateescu e profesoară de limba română la ATF. Super tare. Actori la masă, se ridicau toți. George Mihăiță, profesor ATF, doctor, doccian. M-am ridicat și eu. Liviu Vârciu, CFR. Dumnezeu să-l ierte pe Lazarov, să uite la mine, o întreabă pe asistentul meu că vorbea spaniolă. Ce a zis? CFR. Eu l-am auzit și m-a ridicat și am zis, domnul Lazarov, căi ferate române. Să trame și am zis, băi, puștule, tu ai făcut CFR-ul? Nu ATF-ul? Nu, CFR-ul. Și am luat la Secretul Mariei, am filmat primul meu film, 2005, de acolo am început cu actoria. Deci, visul vostru poate fi realizabil, uitați-vă la mine. Nu am vocea lui Pepe și nu o să o am niciodată în viața mea și tot timpul l-am invidiat pentru treaba asta și vă spun că am băut un șpriț. V-am zis că mă invidiază? Bucuria mea a fost actoria. Nici el nu joacă ca mine și nu o să joace niciodată în viața lui ca actorie. Eu m-am simțit tot timpul în scene mai sigur decât pe piese. Am cântat și am cântat atât de bine cât am putut eu pentru voi. Se poate, dacă ai un vis și dacă vrei să faci, că drumul Dumnezeu le pune cumva așa și ajungi undeva. El a cântat la Mamaia. A fost una dintre vocile bune de la Mamaia. Și a cântat la o grămadă de festivaluri. Spuneți-mi doi care au reușit la festival mai bun decât el. Care poate să stea lângă Pepe în momentul de față. De obicei, vă zic eu, de obicei la festivaluri câștigă sau câștigau. Nu există, sunt o grămadă mai bune voci decât mine. Mai multe voci. Da. Contează foarte mult. Mai puține voci decât Pepe, mai multe la mine. Băi, boss, e adevărat. Tu, pe tine omul te dă afară pe ușă și intri pe geam. Da, mă țin de ei. Asta e stilul tău. Eu dacă aș fi fost ca tine, ca să te parafrazez, că și tu, dacă de multe ori îmi spui că dacă aș fi fost serios ca tine și aș fi ajuns, că tu îmi spui mie mereu, pe ei zic eu, dacă eu aș fi fost insistent ca tine și băgăcios ca tine, că tu ești băgăcios. Nu, dar le spun, nu mă vrei să stau aici. Ești nebun la cap, tu dacă îl vezi pe directorului care este șeful șefului, cu președintele vorbesc. La primul șpriț îl ciupești de falcă și îl înjuri, dă-te dracu să te bată. Pe patronul de la canal l-am despre asta e vorba. Te mușcă de cap. L-am mușcat. Eu n-aș putea niciodată să am caracterul lui Vârciu. L-am mușcat de cap. Să te bată. Că eu îl iubesc și că... Dar să vă spun altceva. La Dansez pentru tine, când am fost amândoi, eu mă trezeam la 11 și ajungeam la 12 la repetiții. Pepe și-a luat apartament lângă casă, lângă studio, el la ora 9 era acolo. Da, nu eram crezut niciodată. Adică, dacă eu aveam 20% din seriozitatea lui Pepe, eu îi spuneam acum lui Michael Bolton în engleză, dar îți mai zic un lucru. Eu nici nu mă... Băi, nu e în caracterul meu, nu e în stilul meu. Bă, nu mă întind la caterinci și nu mă ciupesc și nu-i mușc și nu-i înjur și nu-i las și nu... Eu am... Nu știu, am cu cine... Ai etică și protocol de la mașini și maniere. Pe bune, nu știu, știu să beau și pe bordură, știu să stau cu frații, cu prietenii mei, facem ce vreți voi. Pune și mie zdreanță ce ești, manierele. Hai să ne înțelegem. Manierele, ai fost acolo. Și nu mie. Du-te bă de aici, bă, pune. Vreau să spun un singur lucru. Sinceritatea noastră câteodată ne-a adus lucruri bune, câteodată nu ne-a adus deloc, pentru că am deranjat. Mie, dacă nu-mi place omul, îi spun direct.